Zeci de călători au fost lăsați în câmp la Balota după ce un tren a deraiat. Două vagoane ale unui tren Marfar au deraiat în apropiere de gara Balota, iar un al treilea s-a răsturnat. Incidentul a afectat circulația feroviară ore întregi. Un tren de călători care ar fi trebuit să oprească în gara Drobeta Turnu Severin a fost nevoit să oprească în apropiere de Balota. De aici, călătorii ar fi trebuit să fie transbordați, însă aceștia au fost nevoiți să plece la ocazie pentru că transportul în comun promis de CFR a întârziat câteva ore bune. Ne anunțară numai de la Craiova, că coborâm aici, că ne așteaptă microbuz, zici de unde, microbuz nimic, nu vedeți că sunară în mașină, să cunoștințe și ele să vină, să pleacă oamenii la muncă, să ne ia, bine să ne ia pe noi de aici, din gar, stăm aici, așa, asta este, ce să facem. De unde știau de microbuz? Până în Craiova, deci până în Craiova ne-a anunțat că veni. Normal, era normal să fie aici microbuzul? Normal, da, trebuia să vină. Dacă și să știu și anunțare. Să știu și nu anunțare, nu vedeți că nu. Abia să ajungă în Severin și așa a avut 40 de minute întârziere și după alea a spus să ne pregătim, coborâm la Prunișori. Păi am auzit că au deraiat niște vagoane, nu știu exact, că nu ne-a spus nouă, dar uite, suntem bătrâni, bolnavi, bani nu avem, acum eu nu pot să stau să mă iau la ocazie, că am luat biletul dus-întors. CFR a emis un comunicat de presă în care încearcă să justifice acest incident. Circulația feroviară este închisă la această oră pe raza regionalei CF Craiova, după ce un vagon din compunerea unui tren de marfă s-a răsturnat și două vagoane au deraiat. Între stațiile CF Drobeta Turnu Severin Mărfuri Valea Albă, trenul aparține operatorului național SNTFM CFR Marfă. Până la finalizarea intervențiilor din zona deraierii, regionala CF Craiova asigură transbordare cu mijloace auto între stațiile Prunișori Drobeta Turnu Severin pentru călătorii din trenurile care tranzitează zona respectivă. Cauzele producerii deraierii vor fi stabilite de Comisia de Investigare. Marfarul era încărcat cu apă minerală și sucuri.